Bine ai venit! Astăzi vom explora lumea fascinantă a numerelor intregi și vom înțelege cum funcționează acestea. Numerele intregi sunt o familie specială de numere care includ numerele pozitiv, negativ și zero. Să începem prin a înțelege exact ce sunt numerele intregi. Numerele intregi includ toate numerele pozitive și negative, dar fără partizecimale sau fractii. Mulțimea numerelor intregi se notează CU, simbolul Z, și include toate aceste valori care se extind la infinit în ambele direcții. Pe axa numerelor, vedem cum numerele negative sunt în stânga lui 0, iar numerele pozitive sunt în dreapta. Numerele intregi se împart în trei categorii principale. Avem numerele negative mai mici decât 0, 0 care este neutru, și numerele pozitive mai mari decât 0. Numerele pozitive sunt toate numerele mai mari decât 0, folosite pentru a numera lucruri pozitive. 0 este special, nu este nici pozitiv, nici negativ, reprezentând absența unei cantități. Numerele negative sunt toate numerele mai mici decât 0, folosite pentru datorii sau temperaturi sub 0. Să vedem cum adunăm numerele intregi în diferite situații. Când adunăm două numere pozitive, rezultatul este pozitiv, 5 plus 3 este 8. Când adunăm două numere negative, adunăm valorile și pasăm semnul negativ. Minus 5 plus minus 3 este minus 8. Când adunăm un număr pozitiv, C, unul negativ, scadem valoarea mai mică din cea mai mare. 5 plus minus 3 este 2. Pe axa numerelor, mergem la dreapta pentru numere pozitive și la stânga pentru numere negative. Scăderea numerelor intregi poate fi transformată în adunare. 7 minus 4 este același lucru, cu 7 plus minus 4, care este 3. 3 minus 8 devine 3 plus minus 8, care este minus 5. Minus 2 minus 5 este minus 2 plus minus 5, care este minus 7. Regula de bază este că scăderea poate fi transformată în adunarea opusului. Înmulțirea numerelor intregi urmează reguli speciale de semne. Pozitiv înmulțit cu pozitiv dă pozitiv. Negativ înmulțit cu negativ dă pozitiv. Două negativ fac un pozitiv. Pozitiv înmulțit cu negativ dă negativ. Negativ înmulțit cu pozitiv dă negativ. Înmulțirea pozitivă poate fi vizualizată ca o grilă de pătrate. Să vedem câteva exemple practice de înmulțire. 5 înmulțit cu 3 este 15. Minus 5 înmulțit cu 3 este minus 15. Minus 5 înmulțit cu minus 3 este 15 pozitiv. Împartirea urmează aceleași reguli de semne ca înmulțirea. 12 împartit la 3 este 4. Minus 12 împartit la 3 este minus 4. 12 împartit la minus 3 este minus 4. Minus 12 împartit la minus 3 este 4 pozitiv. Numerele intregi sunt folosite în multe situații din viața reală. Numerele intregi sunt folosite pentru temperatura, bani, altitudine și timp. În temperatură, minus 5 grade înseamnă 5 grade sub punctul de inghet. În finanțe, minus 100 de lei înseamnă că datorezi 100 de lei. În geografie, minus 50 de metri înseamnă 50 de metri sub nivelul mării. Să recapitulăm ceea ce am învățat despre numerele intregi. Numerele intregi includ toate numerele pozitiv, negativ și 0, fără zecimale. Adunarea și scăderea numerelor intregi urmează reguli specifice bazate pe semnele lor. La înmulțire și împartire, două semne identice dau rezultat pozitiv, iar două semne diferite dau rezultat negativ. Numerele intregi sunt fundamentale în matematică și apar peste tot în viața noastră zilnică.